Jesse, unde cizda lui Mătăiești? Ne așteaptă clientul în cheaca să-i dăm sare și noi n-avem un gram făcut. Hai odată, băgați așa cizdă la băta. Domnule Alb, am un mic conflict cu un rocker din brigada. Stai așa să-l sun pe Honk. Dispečera, typeře Bystrica, ce urgență aveți? Am un urs vigiginda, e la mine în casă. Unde este mai exact ursul, unde se află în locuința dumneavoastră? E locul ăla unde pui de obicei făină și oloi. În cămară? E pură de la afară. Saul, om bun, știi că ai drepturi? Staule, îmi trebuie un loc unde să spăl banii făcuți pe cristale. Malter, unde mi-e spărtura promisă? Știi bancul cu bascula?